Luna, uite! Unde e Luna? N-o să lăsa chipara la Luna? Eu am văzut staulul de oi și am depistat-o imediat pe Luna. Păi, eu am mai prins niște oi odată. Știu! Eu zic, hai să mergem ușor să nu se prindă că vrem să zărim. Așa, lasă, lasă, izolează, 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 izolează. Ce viteză are Luna! Aici, în fața lor! Asta e! Gata, pune-o de gât, pune-o de gât! Efectiv! A sărit pe oaie! Oaia aia săracă a rămas așa! Luna, liniștește-o! Luna, ești cu noi, gata! Te facem regina! Și nu se mai mișca oaia! Vamos, Luna! Făcea pe moartă astăzi, așa. S-a speriat. E ok, iubire. Hai sus. Am luat-o pe Luna. Am primit o sforicică care trebuia să se transforme într-un soi de lesă. Cum face? Ia-o pe partea asta, ia-o și tu de... Așa. Buleț. Bun. Participate. Les entrego la historia de la oveja. Oh. Les auguro mucho éxito. Que lleguen pronto al pueblo. Echipele trebuie să meargă cu oița la steag, unde se vor întâlni cu prezentatorul concursului. Acesta le va îndruma apoi către juriu, de la care vor primi instrucțiunile. Cele din spate? Da. Dă-i-le după lemn. Da, sunt după lemn. Bun. Mi-a adus aminte de copilărie. La bunica mea, la Techilion, există un eveniment care se numește Cureș, unde tătarii se dau cu lei, se bagă niște pantaloni de piele și se trântesc la pământ. Iar câștigătorul câștigă un batal. Și ăla lua batalul așa de picioare, îl urca pe cârcă și dansa cu el jumătate. Și a zis, ia, stai băiași. Ca la Cureș, dar nu iau și eu de oaia asta. Cum e? E mai ok așa? Aha. Am urcat-o și dă-i pe cârcă. Se deprimi, mamă, de frumos, zice. Tu ești mult rău. Eu de astăzi sunt mare fan oițe. Îmi plac. Mie îmi place să fac. Da. Las sujesc că nu mai pot. Tine sună coce pe de harnă să aia? Ne poți ajuta? Coce. Si, tu. Si, por favor. Si, por favor. Por favor. Și femeia, da. Eu eram. A zis da? Gracias, señora. Buenos días, señor. ¿Es posible un poquito de ayuda, por favor? Con este animal... L-am oprit pe domnul ăla și l-am rugat să ne ajute cu aia. Oamenii în jurul doamnei Magdalena se ocupă cu ei. Auzi-le unul! Hai! Te închinui să urcăm oaia în mașină. Vorbești serios? Adică tu noi doar am încercat. Tu bagi atâta leșeritate o oaie în mașină? Da! Pe bancheta din spate? Aici e ok por... Păi și când ai văzut că deschide portbagaj și că o bagă în portbagaj, am nebunit doina. Înțeleg, merge în 5 minute cu mașina, dar totuși stă în întunericul ăla. Hai, urcă-te mașina! Aole, urcă-te, hai! Hai, repede! A venit noaptea, oița mea, te rog eu frumos să dormi. Să te odihnești cu să ai de alergat. Totul bine, nu, oița? Ok. Are o gaură aici. Era o gaură unde puteam să bag mâna și să mângâi pe oiță. Bună dimineața! Au trecut repede cele 5 minute, cred că au fost chiar mai puțin de 5 minute. Perfect. Pe ea. Să bine? Stă bine, să nu-i pierzi, da, stă foarte bine. Dă-mi asta. Să nu-i pierzi florile, hai. Si.